Bună ziua, domnule Stanomir. Bună ziua și dumneavoastră. Aș vrea să începem această discuție despre pandemie ca problemă politică și întoarcerea statului printr-o descriere a rolului și a importanței pe care a avut-o statul ca instituție în ultimele decenii. Cum a evoluat încrederea în stat în ultimii 30-40 de ani în societățile democratice, în Europa, în Statele Unite? Sigur, problema pe care o evocați este foarte importantă. Și cred că ea nu poate fi tratată global, trebuie tratată punctual, de la caz la caz. Există o anumită situație în Europa Centrală și de Est, există o anumită situație în România, după cum raportările cetățenilor la stat în Europa Occidentală și în Statele Unite sunt foarte diferite. E clar însă că această criză a repus în discuție relația fundamentală dintre cetățeni și stat. Și după cum cred că toată lumea a observat, protecția cetățenilor în fața unei amenințări care este dificil de gestionat, așadar, apărarea în fața acestei amenințări revine statului. Chestiunea care se ridică este una neliniștitoare pe termen mediu și lung. În ce măsură creșterea rolului statului ca furnizor de securitate pentru cetățenii săi nu va însemna și transformarea statului într-un pericol la adresa libertăților civile și politice. Aceasta mi se pare că este tema principală. Aș mai adăuga că această criză a mai dovedit un lucru, că atât de evocat un model chinez, combinație de economie capitalistă cu ghilimele de rigoare și control totalitar de tip orwellian. Așadar, această combinație nu doar că este nocivă pentru cetățenii chinezi, este catastrofală pentru umanitate în ansamblul ei. Probabil că dacă această pandemie și-ar fi avut punctul de pornire într-o societate care aplică și cunoaște regulile domniei legii și ale transparenței guvernării, răspunsul ar fi fost adecvat. Iar secretomania regimului totalitar de la Beijing este în foarte mare măsură răspunzătoare pentru modul în care a reacționat Organizația Mondială a Sănătății și pentru modul în care au reacționat cu întârziere Statele Unite. Dar acest eveniment, să zic așa, al coronavirusului a schimbat felul în care privim statul. Astfel de crize întăresc de obicei încrederea în instituții și în lideri. E cumva un fapt natural. Credeți că această criză a crescut încrederea în stat? Am văzut că în Franța, în Germania, cotele de încredere ale liderilor au crescut destul de mult. Sigur, în România, din păcate, suntem incapabili să purtăm o conversație decentă pe teme inteligente. Singurul lucru pe care compatrioții noștri îl fac la ora actuală este să se bălăcărească, scuzați-mă, expresia pe Facebook și să transforme mediul virtual într-o cloacă de insulte. Aveți dreptate, lucrurile trebuie privite comparat și este limpede că încrederea în stat depinde fundamental de capacitatea leadership-ului de a transmite anumite semnale. Și dacă privim la marile democrații ale lumii, observăm că aceste mari democrații operează pe principiul comunicării directe, în timp real, comunicare care revine cu precădere șefului de stat sau șefului de guvern. Nu există în democrațiile consolidate triumvirate de tipul Marcel Vela, Despescu, Raed Arafat. Acolo lucrurile sunt luate de coarne, taurul este luat de coarne, lucrurile sunt confruntate direct de către acele personalități care au legitimitate democratică. Nici Macron, nici Angela Merkel, nici Boris Johnson, nici Donald Trump nu se ascund în spatele celor care sunt un fel de imagine falsă a statului. Pentru că, indiferent de natura juridică a stării de urgență,
legitimitatea democratică nu dispare. Iar în toate democrațiile, cei care sunt aleși, cei care au fost propulsați în pozițiile lor de sufragiul universal, trebuie să răspundă compatrioților lor și trebuie să realizeze un echilibru foarte fin și foarte atent între necesitatea de a proteja pe cetățeni și necesitatea de a nu distruge societatea și economia prin măsuri care să echivaleze cu claustrarea și lichidarea propriilor cetățeni. Pentru că aceasta mi se pare fundamentală ca temă de discuție, nu trebuie în numele siguranței sanitare să periclităm nici echilibrul social, nici echilibrele economice. Și de aceea, în modesta mea opinie, poate mai dificilă decât perioada pe care o traversăm, va fi perioada de reajustare la o viață economică și socială normală, iar în această perioadă cooperarea dintre stat și cetățeni este esențială. Avem cumva niște teste pe care am putea supune guvernarea în fața, să zicem, ar fi măsurile acestea de urgență restrictive, ar trebui să treacă un test al necesității, al transparenței și al proporționalității. Exact, da. Dacă luăm fiecare dintre aceste teste în parte, cum ați vedea, cât de transparent au fost măsurile luate de guvern în ultimul... Referiți la România. La România, da. Sigur, marea problemă a acestei administrații este incoerența de comunicare și sentimentul că improvizăm de la o zi la alta. Marea problemă a acestei administrații este că se bazează pe un stat care, după toate aparențele, este incapabil să-și îndeplinească una dintre funcțiunile sale esențiale, aceea de a proteja sanitatea cetățenilor. Fiindcă am să fiu foarte, foarte direct, dumneavoastră este o întâlnire în regim de urgență și cred că trebuie să lăsăm, să scoatem mânușile și să vorbim pe șleau ca oamenii să ne înțeleagă. Atunci când ai președinți de Consiliu Județean irresponsabil, atunci când ai manageri de spital numiți politic, care se întâmplă să fie ca la Focșani și condamnați cu suspendare pentru furt în timpul inundațiilor din rezervele statului. Deci atunci când ai acest tip de provocare de structură, starea de urgență nu poate să crească performanța statului. Am scris în mai multe rânduri și mă asum această opinie. Starea de urgență este o hârtie de turnesor. Ea dovedește de fapt cât de fragil, cât de vulnerabil, cât de incompetent și de nereformat este statul nostru. Faptul că am lăsat administrațiile locale să opereze în impunitate și să pună în aplicare acest plan de politizare nebunească a tuturor numirilor, iată rezultatul acestei politici. Faptul că noi acum avem nevoie de medici militari care să înlocuiască în regim de urgență pe acești manageri incompetenți și care se panichează atunci când li se cere să își facă treaba, este iarăși o provocare. Faptul că noi ne bazăm pe poliție și jandarmerie este iarăși o problemă, fiindcă să nu uităm că pe 10 august 2018, poliția și jandarmeria au îndeplinit misiuni pe care le putem numi misiuni de represiune și de reprimare politică, încât evident cetățenii României nu își pot alunga din minte sentimentul că aceleași persoane care astăzi sunt chemate să le ocrotească sunt aceleași persoane care în urmă cu câțiva ani îi hăituiau pe stradă. De aceea răspunderea președintelui, a primului ministru, a ministrului de interne este enormă, fiindcă ei trebuie să transmită celor din subordina lor, organismele militarizate, că aceste organisme nu încetează să fie sub control civil. Eu vreau să fiu deosebit de bine înțeles. Starea de urgență nu suspendă drepturile și libertățile. Starea de urgență conduce doar la îngrădirea exercițiului unor drepturi. Este o nuanță fundamentală, ceea ce înseamnă că și în starea de urgență aceste exigențe ale transparenței și proporționalității nu sunt abandonate. Doar că autoritățile de tip poliție, armată, jandarmerie capătă competențe extinse pentru a gestiona acele sectoare de activitate care sunt indicate în baza ordonanței militare. Astăzi ar trebui ca Parlamentul să voteze decretul privind starea de
urgență, prelungirea stării de urgență. Acum vorbim ipotetic, pentru că nu cred că nu va fi votată, dar ce s-ar întâmpla din punct de vedere legal dacă Parlamentul nu ar vota acest decret? Constituția noastră este foarte limpede în această materie. Președintele ia inițiativa declarării acestor stări excepționale, după care Parlamentul trebuie să ratifice. Mă întrebați ce se întâmplă, vă voi răspunde direct. Refuzul Parlamentului de a ratifica deciziile luate de președinte ar însemna acest refuz revenirea la o stare normală de funcționare a societății, încetarea stării de urgență cu toate efectele ei juridice. De aceea mi se pare că într-o situație ca aceasta, refuzul de a ratifica continuarea stării de urgență ar echivala cu punerea României în situația bruscă și tragică de a gestiona efectele crizei fără niciun fel de pregătire prealabilă. Încât este un moment deosebit de delicat și cred că el va fi tratat nu cu responsabilitate, cum se spune în limba de lemn a presei românești, ci cu acea înțelegere a datoriei de a acționa astfel încât să nu arunci întreaga societate într-un haos instituțional. Vă mărturisesc că e clar că o asemenea măsură trebuie să se ia în Parlament, având în vedere un set de negocieri prealabile. Și din câte am văzut, chiar pe anumite platforme care ne transmiteau informațiile, în comisiile juridice de specialitate, comisiile de specialitate ale Parlamentului, comisiile juridice în particular, au fost aduse anumite clarificări cu privire la modul în care această stare de urgență să urmează să opereze prin întărirea controlului parlamentar. Cu alte cuvinte, necesitatea de a prezenta Parlamentului anumite rapoarte cu privire la modul în care această stare de urgență este aplicată și, de asemenea, foarte important, restrângerea măsurilor restrictive doar la cauzele care țin de coronavirus. După terminarea, să spunem, acestei crize, vom privi cu totul altfel statul. Administrația Uniunii Europene nu a reușit să se reformeze nici după criza din 2009, nici după Brexit. Lucrurile au rămas la fel. Oare după această criză, credeți că va fi un imbold această criză pentru reformarea instituțiilor Uniunii Europene? Problema este destul de delicată și cred că starea în care se află Uniunea Europeană este una pe care noi suntem obligați să o acceptăm ca atare, ca un punct de plecare într-o viitoare analiză și reformă. Că ne place, că nu ne place, statul-națiune rămâne principala cărămidă pe care se construiește edificiul politic. Dacă vă uitați cu atenție, fiecare stat din interiorul Uniunii Europene și-a gestionat separat criza generată de pandemie. Și acest lucru cred că trebuie să oblige Uniunea Europeană la o regândire a modului în care ea se raportează la stat și la cetățenie. Cetățenia europeană nu există. Există doar pe hârtie în rapoartele Comisiei Europene și ale Parlamentului European. În momente tragice ca acestea, cetățenii se repliază spre singura cetățenie care le asigură protecție, cetățenia statelor națiuni. Încât dacă aș fi în poziția de a regândi relația dintre Uniunea Europeană și statele națiune, aș înțelege-o în primul rând prin consolidarea unui mecanism de asistență în caz de urgență, dar și prin acceptarea faptului că Uniunea Europeană nu poate să se substituie statelor și că în anumite sectoare statele vor continua să fie principalul gestionar al resurselor și principalul responsabil pentru administrarea crizelor. Deci, să revenim puțin la situația internă. Cum vi s-a părut comportamentul politicienilor în aceste ultime 30 de zile? A mai existat politică în sensul real sau atâta cât mai exista în România?
Cred că v-am răspuns parțial la întrebarea dumneavoastră, pornind de la modul în care se comunică de către puterea executivă. S-a spus, de exemplu, că Winston Churchill sau Franklin Delano Roosevelt au condus națiunile lor spre victorie prin această putere înaripată a gândului și prin această capacitate de a vedea speranța în cele mai întunecate momente. Eu nu i-aș fi văzut nici pe Churchill, nici pe Roosevelt ascunzându-se în spatele unui comitet al stării de urgență. Eu cred că ambii reprezintă, alături de un Charles de Gaulle, ca să iau un alt caz, exemple minunate care ne învață ce înseamnă puterea cuvintelor și a modelului în clipe ca acestea. Ar fi însă o naivitate din partea mea și sper că nu mă acopăr de ridicol să cred că în România vorba lui Grigore Alexandrescu și altor clasici se poate imagina un caz asemănător celor trei personaje evocate. Dar la ce m-aș fi așteptat eu? M-aș fi așteptat la o capacitate minimă de planificare și la o capacitate minimă de comunicare. Pentru că aici lucrurile trebuie separate. PSD-ul tace, pentru că PSD-ul tace și face. El așteaptă ca această criză să-și producă efectele, pentru ca să se prezinte revigorat politic la următoarele alegeri. Să nu ne facem iluzii asupra capacității PSD-ului de a se revigora. Cât privește puterea executivă, aici lucrurile sunt mai complicate, pentru că puterea executivă are în baza stării de urgență nu doar misiunea de a îngrădi conduita cetățenilor prin măsuri specifice, dar și datoria de a-i conduce pe cetățeni spre un liman al salvării și spre o stare de calm care să ne permită reconstrucția. Și aș mai adăuga un lucru, m-ați întrebat de politicieni. Aș dori să mă întrebați și de presă. Și cum nu m-ați întrebat, am să răspund eu. Că așa este acum, fac și eu ca domnul Marcel Vela, eu pun întrebarea, eu răspund. N-am însă uniforma domnului Vela și nici nu sunt ministru de interne. În privința presei și în particular a televiziunilor de știri, știam și nu făceam iluzii că televiziunile de știri sunt una dintre rațiunile crizei profunde în care se află societatea românească. Dar în aceste timpuri de pandemie, televiziunile de știri s-au întrecut pe sine și au devenit un amestec de ciocli și de demagogi. Aceasta este problema fundamentală. Faptul că noi nu avem în spațiul public, prin televiziunile de știri, analize sobre și echilibrate, avem pe televiziunea publică pe domnul Cristache, iar la celelalte televiziuni private, domn și doamne, al căror nume nici nu mai doresc să mai pronunț. Aceasta este problema fundamentală. Cetățenii stau izolați, ei sunt supuși unui bombardament mediatic și liberul arbitru al cetățenilor este îngrădit prin această manipulare a sentimentelor. Vreau să fiu foarte explicit. Starea de urgență, în pofida ceea ce unii și alții au spus la începutul ei, nu este nici vacanță, nici relaxare, nici picnic. Este un moment în care anxietatea crește și este un moment în care toate societățile sunt alcătuite din indivizi care se pot atomiza. Rolul comunicării publice în vremuri de criză este acela de a suda pe cetățeni, de a-i galvaniza și de a-i asigura că lucrurile care li se întâmplă nu sunt echivalentul sfârșitului civilizației din care ei fac parte. Această fermitate a comunicării unește, de fapt, competența cu capacitatea de a genera speranță. Aceasta este, de fapt, misiunea unui om, indiferent de identitatea sa de gen, ca să nu mai cădem în alte probleme generate de cei de la CNCD, aceasta este rolul unei personalități care își asumă misiunea de a conduce. Și din păcate, acest test ne arată nouă că după 30 de ani, statul este nereformat, iar elita noastră politică este pe măsura acestui stat
o caricatură a ceea ce ar fi putut să fie elita politică a unui stat membru al Uniunii Europene și a NATO. Poate că avem și motive de optimism. Această criză probabil că va forța anumite reforme. Credeți? De digitalizarea. Da, apoi, cum am spus, e o hârtie de turnesol care arată foarte bine competențele și incompetențele. Dați-mi voie să fiu eu de data aceasta pesimistul de serviciu. Eu mă întreb concret cum se va administra problema spitalicească. Cum vom tăia acest nod gordian și cum vom reuși să separăm profesioniștii de politruci? Cum vom reuși să avem în spitalele noastre oameni care să nu dea bicul fugiți împreună cu calculatoarele lor? Să ne gândim cum vom putea trăi într-o țară în care Sorina Pintea să nu-și dorească să fie din nou director de spital. Or aici, răspunsul este simplu. Este același răspuns pe care l-am rostit și după tragedia de la Colectiv. Este același răspuns pe care l-am rostit după manifestațiile din Piața Victoriei îndreptate împotriva regimului Dragnea. Răspunsul este simplu. Reforma statului, constituirea unei administrații publice, oneste, nu perfecte, oneste și transparente, precum și dorința partidelor politice de a nu mai recompensa pe militanții lor cu poziții care sunt în mod vădit nepotrivite cu competențele lor. Aceste lucruri sunt atât de dramatice încât ele nu mai pot suferi amânare, pentru că am să mă adresez acum ascultătorilor și celor care ne urmăresc. De asta chiar credeți că după ce se va încheia starea de urgență, problemele legate de infecțiile în spitale vor dispărea? Ar însemna să fim naivi. Ne amintim de modul în care cei nenorociți de indiferența statului în tragedia de la Colectiv au fost tratați? Vă amintiți cum acela stat român, unor prin miniștrii săi, ne-a asigurat că avem toate condițiile necesare pentru a-i trata pe mari răniți. Iar astăzi, dacă ne uităm, multe facilități spitalicești din statul nostru sunt minate de incompetența celor care ar trebui să administreze treburile publice. Mă întreb și eu, în județele și orașele României, unde șefii se lăfăie în mașini uriașe, în vreme ce mulți din compatrioții lor sunt obligați să supraviețuiască din pomenile pe care acești potentați le oferă. Vom avea puterea să schimbăm ceva? Vom avea puterea să imaginăm un viitor în care unui medic să nu-i mai fie frică de managerul numit politic și de președintele de Consiliul Județean? Acestea sunt întrebările. Și la aceste întrebări nu pot să am un răspuns, pentru că eu însumi trebuie să mărturisesc cu mâna pe inimă că am dat dovezi nenumărate de imensă naivitate. Pentru că am crezut după Colectiv că vom traversa un moment psihologic. Nu l-am traversat. Am crezut după momentele uriașelor manifestații din Piața Victoriei că vom ajunge la liman. Nu am ajuns la liman. Mi-e teamă că nici acum nu vom ajunge la liman, pentru că limanul nu e oferit de o instanță exterioară. Limanul este căutat de cetățeni și este căutat de cetățeni unor împotriva statului care îi domină și îi asuprește. M-ați întrebat de rolul statului. Statul, în primul rând, ca să ne ceară nouă loialitate, trebuie să fie transparent, trebuie să fie echitabil și nu trebuie să opereze cu dublă măsură. Cred că un discurs care o să trezească pe mulți din starea de letargie, dacă o să vă urmărească. Eu aș vrea să vă spun cu toată sinceritatea următorul lucru. Starea de urgență mi se pare că a acționat în cazul României ca un fel de anestezic sau în alte cazuri ca o substanță care a injectat nebunie în mințile compatrioților noștri. Noi trebuie să înțelegem că după starea de urgență vin cu adevărat marile provocări. Provocarea revigorării economice,
provocarea confruntării problemelor sociale pe care această prelungită criză le va genera și, nu în ultimul rând, provocarea de a-i trage la răspundere pe acei politicieni care, invocând votul care i-a propulsat în funcții, și-au bătut joc de viețile oamenilor. Iată cel puțin trei provocări. Vă mulțumesc foarte mult cu mare drag. Mulțumesc acest interviu. O zi bună. Și dumneavoastră. Thank you.